Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video din Injustice 2 pe PC, oameni buni. Astăzi ne distrăm puțin cu Red Hood la towerele, ce Arcade Towers, nu știu exact cum se denumesc chestia asta. Și nu, încă n-a venit, cum cheamă la Hellboy. Hellboy e în stânga sus de tot, iar apoi trebuie să vedem când o să apară celelalte caractere. Ok, să dăm pe medium, pentru că jucăm pe hard. Sincer, cu Red Hood mi-e destul de greu să joc, pentru că nu înțeleg vreodată că fighting style e așa dubios și ciudățel. Dar o să vedem cum merge treaba și chiar sunt foarte, foarte curios de finalul lui, pentru că el e un personaj destul de controversat, în sensul că fie e bun, fie nu e bun, e un vigilante mai rău ca Batman, el își permite să ucidă, credeam că e mort pentru o perioadă, chestii genul ăsta. Last warning, back off. It's not my nature to yield. You're going into a wood chipper. Begin. Ok, wood chipper time, mă înțeles. Ok. Eiu! Oh, da, naiba. Da, tot ce are el are niște steluțe cretine pe care le aruncă, ceea ce mi se pare destul de aiurea. Și dai bombul ăsta, destul de fain. Are o bombiță. Iar ca abilități mi se pare destul de basic abilitățile lui. Gen, nimic impresionant. Iar superul e foarte ciudat, pentru că trebuie să stai pe loc când îl dai. Vedeți? Încercam să o mișc, dar nu puteam să o mișc. Atât. Shit. Fuck. Hei, mamă, cât de greu e. Trebuie să mă prind de chestii. Băh. Să încerc să-l pocnesc o chestie. Ia-o pe asta, mă, poate asta-ți place. Da, super lui e destul de drăguț. Ăla-i fost. Următorul. Ia zi în care următorul, atrocitus, sper că atrocitus nu o să mă țină la col sau ceva cum fac eu. Adică, dacă țineți minte video cu atrocitus, știți exact cum joc și cât de aiurea e când joci contra lui, că te ține la col și nu te mânață să pleci și bulangiu și toate alea. Portal Red Lantern Core. What do you want, Atrocitus? I will unbridle your anger. That horse is out of the barn. Wow, ce expresii. Atât. Oh, te-am prins, fraiere. Atrocitus, sper că te distrezi acolo, adică e bine și totul. Oh, uleu, săracu. Meu. Săracul Dexter încă aștepta să fie folosit acolo. Ce-mi place chestia asta? Shit! Du-te iarăși! Mai nou încep să reușesc chestiile astea să le fac mai bine. Adică știu exact ce tase trebuie date și tot așa. Taste, butoane, că pe controller n-ai taste, bobiță. Bine, been dead. Presupus dead. Că nu știm, încă nu era 100% dead. Așa, cu disrespect. Item? Nu contează, doar diferența de aspect, cred că e. Ok, la următorul e quest. La următorul avem misiune specială. Cred că trebuie să facem meter burn-uri.
Ceea ce o să fie puțin cam greuț pentru că mișcările sunt ciudate. Dar cred că puteți face meter burner cu shurikenurile. Așa că nu o să fie chiar atât de greu. I'll suffocate you with your own gas. I love it when you're so grim. Asta e Jason Todd, pentru cei care nu știu, Red Hood, fiind unul dintre Robinii. Oh, trebuie să nimerești 5? Shit. Ok, una. Asta a fost alta. Bine, nu am nimerit meter burnurile. Pentru că n-am... nu cred că o să facem quest-ul, îl bat prea tare. Oh, shit. The suspense is killing me. Go to sleep, scumbag. Mamă, ce rău e! Oh, n-a dat prea mult. De-aia a fost land! Ah, dacă a blocat-o nu se pune, ok, am înțeles. Ah, aia nu s-a pus ca meter burner. Aia, I'm sorry. E un quest prea greu de făcut cu ăsta. Trebuie să dau mereu meter burner ciudate. Nice. Ok, flash. Și ăsta are quest, o să ce mai vrea. Oprește-l pe flash din a se mișca, nu da uppercut-uri. Aici ăla cu uppercut-uri e așa tricky, pentru că uneori încerc să fac o chestie ce necesită să dau un jos și butonul de uppercut și iese aiurea. Eu, ce urât e. The hell you think you're doing? Just trying to do the right thing. Maybe consider a new line of work. Begin. Like what? Take no damage. Are you shitting me? N-am apucat să văd quest-ul, vere. Ok, stai, ce mai aveam ca alte abilități? Că mi se pare că tot repet ceva, dar nu repet bine. Ok. Shit. Hai să dau și cu bomba aia. Shit. Ah, și enhanced o dau, ok. Shit. Am o pleacă de aici. Ah, serios? Evidence suggests you'll lose. I'm standing my ground. Ah, fie. Full bară. El nu dă bara full. Ala naiba. Oh, eu am inițiat ăsta. Când dracu am inițiat mă și pe ăsta? Pleacă-mă de aici. Red Hood wins. Iteme? Bă, pe PC mi se pare că fac level ceva mai greu și nu primesc iteme. Asta mi se pare că cam, nu știu, hoție? Am Ultimate Edition. De ce nu primesc lucrurile mai repede? And stuff. Bine, glumesc. Eu doar așa fac pe diva acum, că așa îmi place mie să fac pe diva. Cât mă cunoaște, sistem de care treaba cu diva și drăcii de-astea. Yeah. Oh. Black Canary. Hello there, ass. Fund. I fight crime, not commit it. If I killed Superman, you'd thank me. Begin. Aici cred că așa ar fi, dacă ăsta reuși să-l bată pe Superman, dacă reuși. Shit. M-a fraierit, mă! M-a fraierit rău de tot! Shit! Ah!
Am aruncat ăla! La naiba! Fie. Zafă. Shit. Bine, mă! Și asta-i fost! Asta-i fost! Gata! Bă, mi-a spart vizorul la o casc, la un ochi. Cred că asta a făcut. Mamă, Darkseid, fii atent. Fiți atenți, boys. E Dark Side. E Dark cu Side, boy. Trebuie să văd cum se folosește speciala lui mai bine al ăsta. Al lui Red Hood. Nu știu, mi se pare că apăs pe cerc. Cercul fiind activare de specială. Iar apoi când dai X sau triunghi face ceva. Triunghi dă cu range. You don't know anything about me. Redemption comes hard for killers like you. Maybe killing you will change that. Begin. Serios, tu chiar crezi că poți să-l omori pe Darkseid? Tipul care are efectiv probleme cu Superman. Și Superman are probleme cu tipul ăsta și tu consider că poți să-l bați așa ușor și toate alea? S-o crezi tu, bobiță? Ia steluțe. Fuck, ok. Tot încerc să-l manipulez, dar nu pot să-l manipulez pe ăsta. Ieși. Tot încerc să fac ceva, dar nu-mi iese. Vino încoa. Ieși mă de aici. Oh. Ceva pentru Scarecrow, drăguț. Oh, e așa de, nu știu, anti-climatic, anti, nu știu. E așa sec caracterul ăsta și mi se pare destul de sec. Ori nu știu, e clar că nu știu eu să joc. Asta e 100% sigur că nu știu eu să joc prea bine caracterul ăsta încât să fac scheme dele, dar nu știu, când mă jucam cu Darkseid, parcă simțeam că fac ceva mai wow. Asta mi se pare așa sec. I'm not with the regime. Oh, I'm sorry, murderer. Wow. You walked the gray line too, Selena. Begin. Shit. Ok, fuck off. Mă, ce bulangioaică. Ieși. Ăla e un parry și niciodată nu reușesc să-l fac parry-ul ăla, cretin. Pisici, nu auror. Ieși. Dă n-ai băstea. Ieși afară. Te-am prins. Te-am prins. Bra ba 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 bam. Al dracu de pistoale mă trag așa repede el. Oh. Am blocat. Am blocat jos. Trebuie să blochez sus. Gen overhead. Over the head, overhead, whatever. Ieși. Ieși.
Ok, și cred că e ultimul? Da, vine Brainiac. Oh, ăsta e oribil. E rău. Ăsta e nasol. Brainiac e nasol. Dar văd că mă mișc mai repede decât cu Darkseid. Bine, probabil că... Bine, cu Darkseid am pierdut tot la mijloc. Și am pierdut tot la final. Mă să vedem cum ne descurcăm cu ăsta aici. Leave this place or die. Who are you to command me? Someone with nothing to lose. Begin. Oh, really? Oh, fuck. Deja începe. Deja începe! Am sărit pe lângă ăla! Oh my god! Nu-s bun la range. Fuck! S-am nevoie de asta, te curatez. Nu am prins-o! E bine! Mă, poate să mai fac o dată o bară și să mai bat o dată până într-un punct, ceea ce e destul de greu. Nu mi-ajunge nici să-l bat pentru tura asta, cred că. Ieși afară. Uaa! Ok. Eram sigur că nu o să fie așa de ușor. Fucking Brainiac, e atât de greu Brainiac ăsta de făcut varză. Shit. Ieși afară! Aha. How about that, bitch? Oh, shit. Aha, aha. Oh. Na-a, eu nu ratez. Eu nu ratez, motherfuckere. Ia de aici. Ia-le pe toate. Ia tot ce vrei. Dead. Easy. Ok, azi e în finalul. Whoa. Titanium composite hollow point bullets with a C4 kicker. Whoa. Fastest, most explosive ammo in the world. I made them myself. With the invasion over, Bruce and Superman started fighting again. Uh-oh. I wasn't down with either of them. On the one hand, the regime's right. Scumbag murderers and rapists deserve to die. But on the other hand, I'm no fan of government authority, especially the dictatorial variety. Uh-oh. So while the world's finest fight each other, I fight for the people. The weak, the innocent, anyone who can't protect themselves. When they cry out for a savior, I'll answer. As for the criminals who threaten them, they need to know that their actions have consequences. That the Red Hood is coming for them. Ah,
Damn! Bine, mă, Red Hood, mă, ești așa periculos, sincer. Chiar mi se pare destul de wow. Da, Red Hood are și el idei, gen, e fain, ok, pot să mor eu din când în când câte unul, dar nu îmi place felul ăsta de dictator. Deci, bine punctat, un caracter fain, dar nu-mi place mie să mă joc cu el. Asta e o problemă, nu-mi place să mă joc cu el, mi se pare ciudat și greu e așa de înțeles uneori. Dar oameni buni, cam asta a fost pentru acest video din Injustice 2. Dacă v-a plăcut și veți vedeți mai multe videouri, nu uitați să dați like, subscribe, share și comment. Iar data viitoare ne auzim cu Sub-Zero, cred, nu știu, o să vedem. Hai, pa, pa!